specială din partea lui Ghiță Olaru pentru fetele lui, pentru Ramona și Alina. Am făcut în viața mea și rele și bune, Dumnezeu mi-a dat ceva, două fete în lume. Ele mi-aduc alinarea și mi-alungă supărarea, și le-aș da orice mi-ar cere, că-s fetele mele. Ele mi-aduc alinarea și mi-alungă supărarea, și le-aș da orice mi-ar cere, că-s fetele mele. Am muncit de când mă știu, am muncit într-una, mi-a plăcut cinstit să fiu și-am urât minciuna. Nu muncesc pentru avere, doar pentru fetele mele, să aibă totul da gata, fetele lui tata. Nu muncesc pentru avere, doar pentru fetele mele, să aibă totul da gata, fetele lui tata. De vrea bunul Dumnezeu să-mi dea sănătate, să-mi văd fetițele mari și apoi măritate, să le văd la casa lor, nici atunci n-aș vrea să mor, să le fie bună soarta, fetele lui tata. Să le văd la casa lor, nici atunci n-aș vrea să mor, să le fie bună soarta, fetele lui tata.